Mr. Blaine! Dă-te din drum! Parcă ziceai că nu vrei să fugi. Hei, încetează! Hai, încetează! Nu mai arunca în mine cu piciorul ăștia de prag. Diego, încetează! Ce e? Diego, încetează! Ce e? Încetează! Diego, încetează! Ce e? Diego, încetează! Ce e? Stai, încetează! Nu mai arunca în mine cu piciorul ăștia de prag! Hai, încetează! Nu le atinge lucrurile! Fantomă, încetează! Vei plăti pentru asta, Ginger! Dar, Zoro, vei plăti pentru asta! Vei plăti pentru asta, Ginger! Da! Veți plăti pentru asta! Cu toții! Veți plăti pentru asta! Vei plăti pentru asta! Dar, Zoro, vei plăti pentru asta! Vei plăti pentru asta, Ginger! Da! Veți plăti pentru asta! Cu toții! Aha! Tu erai ciumaș stângaci! Vei plăti pentru asta! Supa ta de ierburi sălbatice, leacul perfect! Și voi cădea în capcană? Ce-i de grozav! Trântor! Hei, te-am recunoscut! Ești liderul bandei de hoți! Fetițo, am trecut prin multe furtuni la viața mea! Incompetentule! Obraznicule! Așa facem noi lucrurile aici, tinere! Singur, pe jos, nu pot să-ți dau voie! Hai, ridică-te! Bine, sunt niște! Nu pune mâna? E pentru cină! Dacă vă las, nu mai rămâne nimic! Șup, șup! Apară din bucătăria mea, hoților! Ne-am dus la închisoare. Capitanul era să le libereze pe Bernardo, dar apoi a sosit un bărbat cu o mască. Zicea că numele lui e Zoro. Oh, și a luptat singur cu... Diego, trezește-te! Iar în ceea ce te privește pe tine, e grav că ai fugit iar în pădure. Dar pe data asta ai obligat-o și pe el să meargă cu tine.